Pentru că la toți concurenții a existat un deficit la minim o planșă, juriul a decis să nu existe locul întâi. Deci din start nu avem un loc întâi. Există un loc 2 și 2 locuri 3. Ce aveți dumneavoastră în față este locul întâi, locul 2, care a obținut un punctaj peste 300. 390 din 500. Unde a fost foarte bine punctat faptul că a plecat, după ce avem o planșă generală, a punctat plecarea din cetate, preluând elemente din cetate, apoi tratând zona de studiu și, evident, a început să prezinte planșele, tratând planșele și dezvoltarea cu elementele preluate din cetate. A făcut o legătură importantă pentru Arad, pentru că cetatea este importantă pentru Arad și trebuie să vezi cum evoluează în dezvoltarea acest lucru. Acum, pentru toate planșele, a fost foarte clar pentru cei care au studiat, zona din spatele primăriei trebuie nu doar regândită, ci regândită în special această zonă spre tribunal. Noi, dacă ați văzut, avem doar această zonă și această zonă trebuia regândită. Toată lumea a regândit această zonă și în planșa care ați studiat mai încolo a tratat chiar un întreg, scoțând acest trafic. Toți au schimbat poziția Parcului Copilului. Pentru că acolo unde este astăzi Parcul Copilului este un acces direct pentru ceea ce înseamnă evenimente pentru copii. Mai mult de atât, este o zonă sufocată de tineri care sunt la liceu. Atunci exista un conflict, de fapt. Pe anumită perioadă a zilei erau, de fapt, tinerii de la liceu și la un moment dat apăreau copii. Au poziționat aproape toți Parcul Copilului în această zonă. Mai mult de atât, această lucrare, care, să zicem, este prima în ierarhie, face o propunere interesantă, nu știm cât de costisitoare, dar interesantă, care are, de fapt, o suprapunere de 2 poduri susținute de o pilă, un parcurs al pistei de biciclete, un parcurs al oamenilor, cu o zonă de promenadă în centrul Mureșului. Evident, acest punct ar da o atractivitate foarte mare zonei, iar poziționarea este corectă a acestui lucru. Avem aici planșa cu podul Traian, care, la fel, el se joacă cu formele de lucru din cadrul cetății. Pentru că aici este o lucrare, ea apoi poate să intre în practică cu studiul de fezabilitate pe anumite zone. Materialul care va fi folosit în parcuri, la fel, a dat toate formele și poți să și spui, să identifici de unde e zona, poți să spui vestul cetății, te lucrezi la un parc. Estul cetății, la alt parc. Nord, sud. Deci are o legătură în ceea ce a însemnat prezentarea. E adevărat că, așa cum a spus și domnul arhitect, fiecare are ceva foarte interesant. În spate ați văzut ce înseamnă iluminatul acestei zone și există o imagine pe timp de noapte care ridică nivelul zonei din punea imaginii publice.